Salutare, dragi iubitori de modelism feroviar! Numele meu este Marian și bine ați venit din nou pe canalul meu de YouTube HSO Hero from Zero. Astăzi vom vorbi despre vagoane, plusuri, minusuri și trucuri. Dar haideți să nu mai lungim mult cu acest intro și să dăm drumul să vedeți despre ce este vorba. Bun, astea sunt vagoanele mele, cu plusuri și minusuri, cum v-am zis. Dar o vom lua într-o ordine deloc aleatorie și voi încerca să vă prezint vagoanele pe care le prefer mai puțin versus vagoanele pe care pur și simplu le ador și nu le-aș da deloc din colecția mea. Bun, pe ultimul loc în ordinea numărului de pe tricouri este vorba despre aceste două vagoane. Aceste vagoane sunt două vagoane Roco ușor diferite. Unul dintre ele se vrea a fi vagon de semnal, oare? Da, pentru că are frână de mână. Acesta nu are frână de mână. Cel puțin eu nu am reușit să o văd. Nu toate vagoanele trebuie să fie dotate cu frână de mână. Dar este obligatoriu ca vagonul de semnal, care este ultimul vagon din tren, acela trebuie să fie. Dacă vă întrebați ce este la vagon de semnal, ei bine, la carte zice așa: ultimul vagon al fiecărui tren, numit vagon de semnal, trebuie să fie echipat cu frână activă, semnal de alarmă în stare corespunzătoare de funcționare și să fie semnalizat conform prevederilor din regulamente bla bla bla. În cazul trenurilor mixte și de marfă, ultimul vagon din tren trebuie să fie dotat și cu gheretă de frână dacă are agent la urma trenului. Deci, practic, acel semnal de alarmă la trenurile de marfă este frâna de mână, ca să știți și voi. Dar deci ultimul vagon, obligatoriu, trebuie să aibă frână de mână. Deci, acestea sunt două vagoane pentru transport mărfuri. Pot fi mărfuri gen cărbune, piatră sau chiar fier vechi, țevi. Am văzut chiar și în containere în aceste două vagoane. Îmi plac totuși, sunt destul de rezistente, sunt bine făcute, rulează fără niciun fel de problemă, detaliul este suficient. Motivul pentru care aceste vagoane se găsesc pe ultimul loc în topul preferințelor mele este motivul acela este că nu sunt CFR, da? Deci aceste vagoane sunt DB. Eu dacă ar fi să dau timpul înapoi, n-aș mai lua un start set, aș cumpăra direct content românesc, pentru că este singurul lucru care îmi oferă satisfacție la acest hobby. Bun, cam atât despre aceste două vagoane. Ele sunt, bine să vedem ce vagoane sunt, nici nu pot să văd cu ochii. OMM 55. În fine, avem ABC, 3 compartimente, dar nu înțeleg eu exact, nu știu prea multe despre tot ce ține de funcția de lăcătuși de vagoane. În fine, trecem mai departe. Bun, apoi în topul preferințelor mele cred că pot să pun pe locul ăsta vagoanele de la Brava. E bine, am vrut să-mi fac un set de vagoane gen epoca 4 și 3, pentru că vreau să cumpăr o locomotivă aburoasă și lucrez de aproape un an de zile. Lucrez de aproape un an de zile și doresc să fac această garnitură de vagoane vechi cu logo-ul CFR vechi. Iată, acesta este un vagon cisternă. Sper că se vede bine în cameră. Nu cred că este un loc. Da, este un vagon ZE, deci nu ZAES, pe două osi. Acest vagon arată foarte bine, dar totuși se află pe penultimul loc, deoarece este foarte mic, foarte mititel acest vagon. Pe lângă asta, să-l scoți și să-l bagi în cutie este aproape un coșmar. Însă vagonul este foarte bine detaliat, arată grozav, inscripțiile sunt de minune,
de desubt detalii absolut grozave. Să știți că, deși topul ăsta sună așa pe ultimul loc, pe penultimul loc, sună destul de rău, însă vagonul ăsta este absolut superb din punct de vedere estetic. Din câte știu eu, mai există unul singur pe HGD, ultima oară când am verificat, așa că dacă vreți un vagon deosebit, cisternă, da, vă recomand acest vagon, grăbiți-vă, din câte știu mai este doar unul. În fine, mergem mai departe. Dați-mi un pic de timp să pun ușor, că să știți că aceste vagoane de la Brava sunt foarte fragile și trebuie să manipulate cu dragoste și iubire sau tender love and care. Și ambalarea lui este destul de ciudățică. Deci se ia acest ambalaj de protecție, se pune vagonul pe acesta, iar cutia, dragilor, dacă nu mă înșel, și cred că nu mă înșel, vine peste. Altfel nu o să puteți să-l închideți în vecii vecilor. Poftim! Da? Deci ambalajul este un pic ciudățel la acest vagon ZE. În orice caz, vi-l recomand dacă doriți să vă faceți o garnitură Epoca 4. Bun. Acesta este un vagon identic, până și seria este aceeași, nu are rost să-l mai scot din cutie, mai ales că tocmai ce v-am arătat este un coșmar să-l bagi înapoi. Mi-a luat un pic până mi-am dat seama cum se face, în orice caz. Cam atât despre vagonul ZE. Bun. Acum, creme de la creme. Am avut deja două vagoane CFR pe penultimul loc, însă nu pot să clasez aceste minunății mai sus decât antepenultimul loc. De ce? Pentru că sunt vagoane DB. Nu știu dacă am să le scop pe toate să vi le arăt, însă vagoanele acestea sunt absolut superbe. Nu au absolut niciun defect, însă iluminatul lor analog dă mari bătăi de cap, pentru că iluminatul licăre atunci când aceste vagoane rulează. Probabil le trebuie un power pack, însă nu sunt atât de isteți la capitolul electronică să reușesc să le montez așa ceva și veți vedea într-un episod ce urmează când vom vorbi despre iluminatul interior de ce aceste vagoane sunt un pic mai complicate. Practic ele nu au fire, au niște lamele care sunt pe podeaua vagonului, iar acele lamele se duc direct într-un fasung. Deci practic nu sunt fire. Din cauza că nu sunt fire, atunci acest sistem trebuie anulat complet și nu știu dacă voi reuși să fac ceea ce îmi propun cu ele. În fine, o să vedeți în episoadele ce urmează despre ce vorbesc. Aceste vagoane, spre deosebire de tot ce am în colecție, au venit direct cu cuple scurte Fleischmann. De-abia când am cumpărat aceste vagoane, mi-am dat seama cât de mișto e să ai cuplă scurtă. În orice caz, n-am să le mai arăt și pe celelalte, poate un vagon de poștă, dar de data asta în topul meu le voi încadra ca set, pentru că ele sunt un set și am să le bag pe toate în aceeași oală. Pentru că eu dacă le rulez foarte, nu știu dacă am scos vreodată unul singur sau două, foarte rar, de obicei le scot pe toate și le pun sub brad, garniturată grozav, dar nu pot să le clasez mai sus din cauza că nu sunt CFR, iar colecția mea vreau să fie predominantă CFR. Bun, mergem mai departe. Acest set vine cu două vagoane de poștă, ușile sunt glisante, n-am să le mai scot, există un clip în care le prezint complet, am să las linkul și în descriere. Dacă vreți să vedeți un review
mai în detaliu. Da? Practic tot ce vedeți aici are un review individual pe YouTube. Ok, bun. Acum. Care să fie următorul vagon în topul preferințelor? Cred că am să merg din nou cu Brava. Da, Tilling e destul de sus, veți vedea. Tilling este destul de sus. Bun. Acesta este un vagon de acizi. Un vagon fragil. L-am scăpat odată pe mochetă. Din fericire l-am scăpat de la o înălțime foarte mică și nu s-a înregistrat nicio îndoitură al vreunui component al acestui vagon sau piese. Este destul de greuț, motiv pentru care m-a speriat foarte tare când am rămas practic cu ghereta în mână. Nu știam că nu este lipită. În fine, am avut de învățat după acel incident, dar slavă Domnului nimic nu s-a întâmplat, nimic nu s-a îndoit, nu mai zic de rupt, cred că dacă se rupea ceva făceam infarct, așa că acest vagon este grozav. Iată arcul ăsta, mi se pare mie că nu este destul de tensionat. Iată. În fine, cam aici se clasează acest vagon. Este un vagon frumos. Nu consider că am vagoane urâte. Nu consider că aș putea să cumpăr vagoane urâte. De obicei, înainte să-mi cumpăr ceva, mă uit la review-uri și stau și analizez foarte mult și pun foarte mult problema dacă merită acest vagon să fie achiziționat. Mai fac și câte un drum pe la Gara de Nord, dar în general am cam știut ce am cumpărat. Nu vreau să credeți că sunt arogant spunând asta, dar eu zic că toată lumea trebuie să-și facă un pic de research and due diligence, dacă pot să zic așa. Despre ce vorbeam. Accidentele se pot întâmpla oricând, de aceea este foarte important să aveți un ambalaj destul de ok. Bun, nu am să mă aplec după acel plastic, o să pun separat vagonul. Continuăm cu clipul. Bun, următorul vagon. Este vorba despre acest vagon refrigerat de la Tilling. Numele lui este RSFW. Bea. În fine, haideți să vi-l arăt. Spre deosebire de vagoanele de la Brava, acest vagon nu îți dă senzația că are elemente fragile. Sunt destul de elastice, să nu se rupă. La fel și aici deasupra. Și pot să zic că este un vagon absolut superb. Arată bine atât cu locomotive mai moderne, cât și cu locomotive din epoca 3 sau 4. Da, epoca 3, aburoase. Acest vagon este superb, îl recomand cu căldură. Nu credeam că o să-mi placă un vagon de marfă de la Tilling atât de mult, dar acesta este super. Un vagon pe două osi, cu detalii mai mult decât grozave. Pozele de pe site-urile magazinelor care vând acest vagon nu îi fac dreptate. Țineți cont de acest detaliu, vagonul este absolut superb. Mai există o cisternă de la ei, mă gândesc să o cumpăr, dar da, ăsta e un vagon pe care eu nu cred că l-aș vinde vreodată. Ba mai mult, cred că aș dori să mai cumpăr câteva. Ok, haideți să mergem mai departe. Aici eu am multe dubii, pentru că acesta este unul dintre vagoanele mele preferate din toate timpurile. Și am pus mâna pe el bine, pentru că este fix pe locul 4. Da? Deci suntem pe locul 4. Este unul din puținele vagoane care atunci când le-am văzut am zis trebuie să cumpăr neapărat un asemenea vagon. Când eram mic am stat în fața unui punct de reciclare cu maculatură sau
hârtie. Și aceste vagoane erau încărcate mereu cu baxuri de maculatură și mă jucam pe sub ele, pe deasupra deschideam aceste capace și cele laterale. Însă, eu știu că ăsta nu este exact acel vagon, știu că acele aveau două uși, însă acest model de vagon seamănă extrem de mult cu cel fabricat la Astra. Ăsta este un vagon nemțesc, poartă țigla CFR, epoca 3 sau 4. În orice caz, vagonul ăsta este super, are o greutate grozavă. Nu, n-am ce să reproșez, ador vagonul ăsta. Dacă orice, aș dori să mai cumpăr cel puțin două. Pe HDG acest vagon încă este disponibil în mai multe serii de matriculare, da? Deci vagonul ăsta cu ușurință stă foarte bine pe locul 4. Se pune și sau n-avea acoperitoare ăsta. Cred că n-are. Curios totuși că n-avea. O să apare când le strâng pe toate. Bun, locul 4. Ei bine, pe locul 5 vine acest vagon. Ăsta e un vagon must have, după cum l-am descris odată. Este un vagon de însoțire, un vagon foarte detaliat, însă foarte mic. Este mai scurt și decât vagonul cisternă, nu cu mult, cu câțiva milimetri, dar știți ceva, a meritat complet. Când am pus acest vagon lângă o locomotivă pe abur, efectiv arăta splendid. Poate o să mai cumpăr unul, dar nu în culoarea asta. Când va fi disponibil pe culoarea verde sau culoarea grundului, atunci probabil aș mai lua în considerare să cumpăr încă unul. Dar până atunci cred că o să mai dureze mult timp. Exista unul de la Fleischmann pe culoarea roșiatică grund. Nu l-am prins. În orice caz, un vagon superb, deloc ieftin. Deloc ieftin. Okidoki. Mergem mai departe. Ei bine, avem două seturi. Eu consider că astea sunt set, sunt vagoane Y. Vagonul cușetă din acest set, care se află pe locul 2, da? Dacă putem să zicem despre locul 2.3, da? Ar fi acest vagon. Aceste vagoane, la început n-am știut ce să zic, dar am cumpărat vagonul dormitor, arăta foarte bine. Singurul, de fapt sunt mai multe lucruri care nu-mi plac, însă lucrul cel mai tâmpesc este această virgulă care trebuie să fie la ș, este sub C. De la distanță, când le rulezi, nu prea ai să observi acest neajuns. Detaliile, din nou, sunt un neajuns sub vagon. Se vede aici cilindru de frână. Detaliile nu sunt prea grozave, însă văzut din unghiul ăsta e suficient. Ce mai este ciudățel la el? Aici unde este scara, acest gol sub ușă și între scară și ușă este dintr-un plastic lucios. La fel și tampoanele. Deci la fel și tampoanele, plastic lucios. Nu cred că este o alegere prea grozavă. Trebuia să lase mat, la fel ca pe fundul vagonului. Alegerea lor de a face tampoanele și tot ce se află sub ușă, vizibil ochiului, dintr-un plastic lucios, mi se pare cumva meh, ca să nu folosesc cuvinte mai dure. În orice caz, un vagon frumos, are iluminat interior. Asta arată absolut superb când le pui pe șină, dar vagonul cușetă, da, este cel mai defavorizat. Bun, există și un vagon de dormit.
aproape identic cu acela, însă spre deosebire de vagonul cușetă, la vagonul de dormit, inscripțiile au și aici o mică greșeală. Și am să vă arăt despre ce este vorba. Aici 160 la oră. Asta este greșit. Din nou, un lucru care te lasă un pic cu gust amar e faptul că acel gemuleț aici nu este practic reliefat. Este pur și simplu un decals, iar aceste decalsuri cu inscripțiile vagonului, deși sunt extrem de clare, ele trebuiau să fie cumva mai mari decât cum le vedeți aici. Ca nivel de detaliu, tampoanele lucioase, cât și distanța dintre scară și ușă, au ales să pună același plastic lucios. Din nou, cred că ceva mat așa ar fi mers mult mai bine. Cuplele acestea nu sunt cuplele cu care a venit el, le-am montat eu. Interiorul, în schimb, este foarte mișto. Îmi place cum se văd compartimentele fără geam. Da, asta mi-a plăcut foarte mult. Per total, vagonul ăsta îmi place foarte, foarte mult. Un lucru de care trebuie să mai luați aminte este că la toate aceste vagoane de la Tillig, bările acestea trebuie montate. Vă trebuie pensetă, nervi de oțel și răbdare foarte mare să le montați, pentru că eu mereu am reușit să rup 2 bări din 6, așa că mare atenție cu aceste bări. Culmea e că la vagonul cușetă aceste bări vin argintii, aici vin albe. În afară de minusurile pe care le-am descris, aș putea să mai menționez unul. Aceste vagoane, dacă le montați iluminat interior, ele schimbă centrul de greutate de pe fund pe acoperiș. Și atunci ele se cam balansează. Uitați. Nu au foarte mare stabilitate din cauza asta. Adică sunt destul de stabile, nu mă înțelegeți greșit, se rulează, dar veți observa acest lucru când le veți pune pe șină, pentru că ele, din cauza că au o rigletă de iluminat pe interior, au centrul de greutate ridicat mai sus, motiv pentru care se creează un balans în rulare. Ok, îl punem la loc și pe ăsta. Bun. Și acum pe locul 2 curat. Acest vagon eu vi-l recomand. Eu zic să vi-l cumpărați acum dacă aveți bani. Motivul pentru care eu am ales să cumpăr vagoanele Y și nu vagoanele BME este lungimea lor. Ok. L-am scos din cutie. Urmează de fapt. Ok. Deci, eu nu am reușit să găsesc greșeli la decalsuri. Observați că inscripțiile sunt mult mai mari, sunt practic până la dunga podelii, da? Această dungă, unde strină fusta, eu așa zic la această bucățică, pe fustă există o dungă, de acolo începe podeaua vagonului. Ei bine, aceste inscripții pe fusta vagonului au dimensiunea corectă, sunt corecte. La vagonul cușetă, virgula de la ș este sub ș, are multe inscripții și pe deasupra dungă dublă, inscripție CFR modernă. Vagonul ăsta ar fi putut să fie unul absolut super dacă ar fi ales să pună și un plastic mat și la tampoane și la scări. Da, acest vagon ar fi arătat superb și acest vagon are iluminat interior. Cuplele, la fel, acestea nu sunt cuplele lui originale. Bările, după ce le montați, dă un plus acestui vagon. M-am chinuit un pic, din nou, dacă vreți să vedeți cum am montat bările și un review mai complet al acestui vagon, da, vă rog, accesați linkul din descriere și veți putea afla mai multe despre acest vagon. Prețul lor este unul mai mult decât decent.
pentru cât costă acest vagon, cu siguranță se merită. Cred că am zgriat câțiva pe ureche când am spus lucrul ăsta, dar nu, cu adevărat, acest vagon merită prețul. Ok. A intrat la loc în cutie. Bun. Și pe locul întâi este vorba despre acest set de la HGD. Majoritatea vagoanelor, culmea, sunt cumpărate în principiu de la HGD și de la Trains Addicted. Iar celelalte, Star Set-ul l-am cumpărat de la Hobby Mag, dar nu vreau să mai cumpăr de la ei. Am trimis un mail, nu mi-au răspuns, am mai trimis o dată încă un mail, nici la acela nu mi-a răspuns. Când am cumpărat Star Set-ul, oamenii erau destul de drăguți când am intrat în magazin, de ce să mint, deci chiar nimic de reproșat. Mi-au recomandat un Star Set, l-am cumpărat, dar mi-a lăsat impresia mai mult că sunt un magazin de retail, vând fix ce primesc. Nu am simțit că au pasiunea asta către modelism feroviar și ce ține de CFR și să replicăm în realitate ce vedem. Să replicăm la scara HO ce vedem în realitate și cam asta vreau. Bun. Vagoanele astea TE sunt absolut superbe. Din nou, există review, nu există vagon care l-ați văzut aici și să nu aibă un review. Dar ce vreau să vă arăt la aceste vagoane? Ele la interior, dacă observați aici, scara, da? Ea este prinsă aproape nituită, însă eu am realizat că dacă atinge aceste scărițe, ele fiind un pic fragile, se pot dezlipi cu ușurință de unde au fost nituite în plastic, dacă pot să zic așa. De obicei pot. Bun, da, deci eu ce am făcut? Am luat un pic de superglue și am pus câte o picătură de superglue la fiecare punct unde scara este lipită. Așa că mare atenție cu ele, pentru că eu consider că acea scară nu este foarte bine lipită și am pus, după cum se vede, o picătură care lucește. Bine, acela este un pic de super glue. Nu s-au rupt, să nu credeți că s-au rupt, dar eu le-am simțit fragile și am pus preventiv super glue. Bun. Să vorbim un pic și despre boghiu. Un boghiu interesant. Acest boghiu are pe mijloc această coloană care este prinsă în burduful vagonului, da? Ei, vagonul la rândul lui are aici o furcă. Aceasta este furca. Iar furca intră pe unul dintre canturile pe care le vedeți pe acest catarg, care pornește de pe mijlocul boghiului până sus și practic furca intră aici. Ei bine, această furcă poate fi mutată sus sau jos. Dacă furca este sus, atunci va intra pe cantul de sus. Dacă e pusă jos, intră pe cantul de jos. Da? Destul de simplu. Drept urmare, de câte ori montați aceste vagoane, trebuie să vă asigurați că o furcă este jos și una este sus. Acestea sunt dintr-un plastic destul de dur, pari rigide, nimic fragil aici, așa că mare atenție. Cel mai simplu e că atunci când veți cupla vagoanele, cel mai simplu ele intră așa. Întotdeauna se ridică în sus și apoi se coboară. Iar acest braț, dacă pot să zic așa, bolț, acest bolț este practic bolțul care tractează vagonul. El intră pe această șină, dacă pot să zic așa, și așa este tractat
vagon. Da? Deci ăsta este practic mecanismul de tragere-împingere, iar aici este cupla dintre vagoane. Da? Deci nu sunt cuple nem, scurte sau orice. Pur și simplu boghiu cu catarg, pe catarg se prind vagoanele, iar vagoanele noastre oscilează din acest bolț. Motiv pentru care overhang-ul lor este la fel ca la un vagon Y. Bun. Cam atât de zis. Nu știu, să vă arăt și un vagon de capăt. O să pun asta aici, nu are rost să vi le arăt pe celelalte, pentru că sunt identice, însă starea de clasa 1 este un pic mai deosebit. Mare atenție când le scoateți din cutie. Veți observa că nu mai știți cum se montează înapoi. Eu am pățit-o. Aveți grijă cum le scoateți din cutie. Acest vagon în curând va fi disponibil și în culoarea verde cu logo-ul CFR, care practic are o roată înaripată sau descrie o roată înaripată. Bun. Iată, pe mijloc din nou boghiu cu 3 roți. Iar aici în capeți avem boghiu cu 2. În orice caz, la acest boghiu nu aveți de ce să umblați. Aici există și niște colectoare. Dacă doriți iluminat interior, aceste vagoane nu vin cu așa ceva, iar montarea unuia probabil va fi foarte scump și chiar trebuie să știi ce naiba faci. Motiv pentru care i-am întrebat pe cei de la HGD dacă vor avea și versiuni cu iluminat și au menționat că este destul de scump. Cred că aici, uitați cât de complicat este iluminat, trebuie să aveți niște mufe. Da, nu. O să rămân fix așa. Din cauza iluminatului interior încă dezbat dacă să cumpăr și garnitura aceea verde, pentru că mi-am promis că nu am să mai cumpăr vagoane de călători fără iluminat interior. Ăsta este motivul pentru care nu știu dacă voi cumpăra acea ramă verde cu simbolul CFR ce reprezintă o roată înaripată. În orice caz, dacă nu vă interesează iluminatul interior, oricum această ramă de vagoane etajate este preferata mea. N-am ce să-i reproșez, e absolut super. Dacă aveți o astfel de ramă, protejați-o, puneți câte o picătură mică de super glue la îmbinările acestei scări, pentru că boghiul întotdeauna va lovi în scară și să nu aveți surprize neplăcute în timp. Da? Deci observați cum boghiul pe viraj tinde să roadă practic plasticul unde scara este lipită pe interior. Așa că dacă această scară este și iese din gabarit, uitați cum iese din gabarit, da? Dacă agățați ceva, s-ar putea să găsiți această scăriță undeva pe dioramă sau pe micul vostru layout. Bun, cam atât am avut de zis. Sper că v-a plăcut ce am avut de spus despre aceste vagoane. În curând voi face și un clip despre iluminatul interior, așa că dacă vreți să vedeți acest clip și vă interesează așa ceva, nu uitați să dați un like, un subscribe ca să fiți primii notificați de apariția acestui clip. Până data viitoare, Marian vă mulțumește pentru atenția voastră și multă baftă și succes la tot ce faceți. Ciao, ciao!